Storytime pe TikTok. Acum începe. Deci eram odată la market și vreau să cumpăr 3 pizza și vreo câteva ouă, că aveam nevoie să mâncăm și să eram mulți acasă la mine. Și s-a întâmplat, am văzut 3 băieți, era un grup mare, mult mai mare decât mine, eu am numai 11 ani, da. Și dintr-o dată îi văd cum înceapă să fură. Întâi fură niște bomboane, după fură niște plichete, după fură niște țigări. Deci m-am dus la aia care trebuie să cumpără, nu știu, să dea banii, nu știu cum se cheamă, spuneți voi în comentarii. Și apoi le-am spus că cineva a furat și că aia și aia. Și m-am dus după ei, am alergat, am sunat și la poliție. Și până la urmă i-am prins, m-am pocnit în cap, iar i-am prins și a venit poliția. Poliția a spus că ăștia au mai furat de foarte multe ori. A fost de foarte multe ori la închisoare de 2 zile și că ei sunt furători, adică fură foarte mult și fumează. Ok, pa, TikTok!